Vreau să vă vedem niște imagini extrem de emoționante. Un refugiat care a ajuns în zona Sibiului a dus cu el o adevărată comoară și vrea să organizeze în România o expoziție cu picturi realizate printre lacrimi de copiii din această țară devastată de război. Picturile sunt de-a dreptul tulburătoare. Acest tablou a fost desenat de un băiețel de 9 ani, se numește Alexandru. Efectiv este el și își arată trăirile și dorința lui de a scăpa de dezastru și de situația urâtă și de nedescris, unde ar vrea să se ridice sus la soare, la lumină și la pace. Se simt groaznic pentru că ei sunt în siguranță, dar alții au rămas în urmă acasă printre bombe. Și mă bucur foarte tare că fac tot posibilul să-i ajute pe cei rămași acolo. În momentul în care am auzit că vor să facă o expoziție, că vor să printeze niște tricouri pe care să le vândă și banii să-i trimită acolo, să-i ajute pe copii, am făcut tot posibilul să ne implicăm cât mai mult. Решение было принято. Decizia a fost luată să părăsească țara atunci când în blocul vecin a fost efectiv, a intrat o rachetă. A fost bombardat tot blocul aproximativ. Pentru 2 zile ei s-au refugiat într-un bunker. După aia și-au luat lucrurile ce au putut să salveze și au plecat în drum. Totul a început că din 2016, după 2014, când a început la ei oarecum războiul și anexarea Crimeei. Domnul este fondatorul unei asociații care ajută copiii aflați în acele zone, care se aflau de atunci în acele zone, care erau chemați în partea asta de țară și prin artă-terapie, pot să spun așa, da? Art-reabilitare, copiii erau încurajați să deseneze și ei erau duși în excursii, ajutați efectiv să-și schimbe un pic starea mentală și să simtă mai bine. Domnul zice că în timpul cât s-a lucrat cu acești copii, desenele se schimbă în timp, de la culori sumbre devin cât mai pozitive și copiii chiar simt o îmbunătățire. Acum, ce se întâmplă acolo, din păcate a zis că au rămas mulți copii rămași și pentru a un pic a-i ajuta să nu simtă presiunea de afară, să se concentreze pe desene. Astfel ei de aici vor să-i poată ajuta prin a-și vinde efectiv tablourile salvate. Își doresc, nu știu încă cum, poate prin expoziții, să-i ajute acolo să trimită bani, să-și poată copiii cumpăra necesarul pentru a desena. Unul din cele mai urâte lucruri care se poate întâmpla, în primul rând că este război, în primul rând este că mor copiii. Copiii nevinovați, pentru că cei mari pleacă la război și cumva sunt mai conștienți de situație. Copiii sunt cei care sunt viitorul țării și uită că trebuie să fugă sau să treacă prin cele mai urâte momente, asta că mor tinera generație. Я люблю Украину. Îmi iubesc țara, iubesc Ucraina și totul o să fie bine.